Vă prezint un joc de șah pe care l-am jucat împotriva unui jucător anonim. Eu joc cu albele, iar el a jucat cu negrele. Jocul durează 20 de mutări. Să înceapă jocul. Sper că v-a plăcut jocul și vă doresc să aveți o zi cât mai plăcută oriunde v-ați afla.